Hristos a dat bisericii sale, copiilor săi, în special apostolilor, să facă și lucrări miraculoase. Lucrul acesta este un adevăr biblic și este un adevăr istoric. Acest lucru nu poate fi negat, ba mai mult trebuie celebrat de biserică. Faptul că Dumnezeul nostru, faptul că Mântuitorul nostru este unul care lucrează minuni. Nu este ceva care negăm, nu este ceva de care ne este rușine, nu este ceva care nu vrem să discutăm, este ceva care celebrăm. Avem un Dumnezeu și avem un Mântuitor care este supranatural. Când El zice să fie viață, este viață. Când El zice să fie vindecare, este vindecare. Fără excepție. Și Biblia ne arată că în diverse locuri și într-o durată de timp, El a dat în mod special și în mod deosebit apostolilor săi și trimișilor săi puterea de a face lucrări miraculoase în abundență. Dar tot istoria ne arată și tot Biblia ne spune că aceste lucrări se vor înceta, au încetat. Și asta nu înseamnă că Dumnezeu nu mai vindecă. Da? Biblia ne spune cum să accesăm puterea lui Dumnezeu atunci când avem nevoie de ceva care doar Dumnezeu poate face. Da? Cum ne spun? Prin rugăciune. Prin rugăciune. Noi credem că Dumnezeul nostru lucrează miraculosul. Noi credem că El a dat chiar copiilor săi în diverse vremuri, da? În diverse locuri, puterea de a lucra lucruri miraculoase. Lucrul acesta trebuie celebrat.